din categorie oamenilor care de ziua lor sunt la muncă. E Cristi Dorombach. Cristi Dorombach, la mulți ani. Mulțumesc frumos, bine v-am găsit. Să fii sănătos și la cei 21 de ani să mai adaugi încă 80, exact, ca să ne aduci Real IT la nano. Până mai târziu. Și pentru că tot e Real IT, tot timpul se întâmplă lucruri noi. Da. Zilele trecute Instagram au introdus o chestie pe care ei au copiat-o din Snapchat, se numește Instagram Stories. Este de fapt un loc unde poți să pui clipulețe video, poze și ce mai dorim noi, cu mesaje scrise de mână, la fel cum se fac pe Snapchat, care aceste clipulețe rămân disponibile 24 de ore pentru toți cei care te urmăresc pe Instagram, la fel ca și pe Snapchat, numai că acolo timpul de vizualizare este foarte scurt, iar ele dispar imediat ce au fost vizualizate. E bine, cei de la Instagram copiază și mai mult, așa cum spun anumiți utilizatori de Snapchat, copiază și mai mult rețeaua de socializare Snapchat și vor introduce aici și evenimente. Ceea ce înseamnă că la o anumită petrecere, la un anumit concert, toate pozele și filmulețele urcate de la acel eveniment vor fi structurate și grupate în funcție de preferințele utilizatorilor. Asta în caz că dacă la concert ne vor permite să filmăm. Ne vor permite să filmăm. Sau, mă rog, găsim noi o soluție prin care să filmăm și să urcăm pe Instagram aceste filmulețe. Frumos. Și iar aceste Instagram Stories, aceste istorioare din Instagram, au dublat aproape numărul de utilizatori Instagram în fiecare zi, ceea ce înseamnă că numărul acestora a ajuns undeva la 1,5 milioane în fiecare zi. Este foarte, foarte mare. Dar chiar arată jumătate de oameni care urcă, da, într-adevăr, poze pe rețeaua cam Instagram. Cam asta a rămas Instagram-ul. Acolo poți să postezi doar poze, video și atât. Fără poze, video și atât. Exact, și poezii. Și dacă tot vorbim de video, până la urmă YouTube se reinventează, pentru că în ultimii 3 ani de zile ei n-au mai adus nimic nou. Vor să aducă mai multe funcții. Una dintre ele este aceea de a oferi o previzualizare a materialelor video până când acestea vor fi văzute. Până acum, utilizatorii aveau dreptul de a urca o copertă pentru materialul lor video, ceea ce însemna că puteau să atragă click-uri și să mintă în acea copertă. Vedeți aici un material video. Iar acum, pentru a spori numărul de vizualizări. Dar acum cei de la YouTube vor introduce această previzualizare, adică în momentul în care te duci cu mouse-ul peste un clip video, vei vedea de fapt ce se desfășoară în interiorul lui, fără neapărat să-l accesezi. E ca un trailer pentru film, nu? Un fel de trailer pentru film, într-adevăr. Și pe lângă aceasta au implementat deja, o să vedem la și mai mulți utilizatori, încă nu avem, eu încă cel puțin nu am, un alt layout al paginii mai mare și mult mai spațios și mai interesant. Okay. Iar în această imagine, vedem... Parcare? Ce? Parcare. Nu vedem o parcare, este sediul NSA, Agenția Națională de Securitate din Statele Unite, care apare astăzi, zilele acestea, în mijlocul unui nou scandal în ceea ce privește securitatea și furtul datelor sau accesarea datelor fără autorizație. Se spune că un grup de hackeri care este asociat cu NSA a fost prins și au aruncat pe internet niște date prin care spun că cum acel grup de hackeri care se spune că este asociat cu NSA aveau acces în rețelele pe care aceștia vreau să le controleze și culmea, în urma acestor dezvăluiri, se pare că au putut fi accesate cele mai sofisticate rutere și firewall-uri existente pe piață. Bineînțeles, datele sunt din 2013, de acum 3 ani de zile, dar rămâne să aflăm mai multe, să vedem cât de mulți am fost spionați sau afectați. Dar cu detalii vom reveni și în zilele următoare. Cu siguranță. Îți mulțumim mult. Mulțumesc și să ai o zi liniștită și frumoasă. Ne revedem mâine dimineața. Real IT. Mâine. Mulți ani. Sigur. Real IT se vede și pe publica.md. Continuăm.